În luna februarie a anului 1954, un paznic de la colonia de muncă forțată numărul 47, ascunsă adânc în inima munților, a dat peste o urmă ciudată în zăpadă. Nu era o urmă obișnuită de cizmă. Era o dâră lată, strâmbă și adâncă, de parcă cineva ar fi târât un sac greu prin nămeții uriași. Urma se pierde exact la marginea pădurii de brazii, acolo unde începea sălbăticia munților, un loc unde omul obișnuit nu avea ce căuta iarna. Comandantul coloniei s-a uitat scurt la dâră, a scuipat pe jos și a ridicat din umeri. Pentru el, era doar o altă problemă rezolvată de natură. Încă un sinucigaș, a mormăit el. Las-o să se ducă, până mâine o mănâncă lupii sau o îngheță gerul. În hârtiile oficiale au scris scurt, ca să nu aibă bătăi de cap, deținuta Ana Pârvu a dispărut fără urmă. Nimeni nu și-a bătut capul să o caute. Dar urma aia din zăpadă spunea o altă poveste. O poveste care nu se potrivea cu nicio regulă scrisă și cu nicio logică a acelor vremuri. Au trecut 40 de zile de la acea dispariție. Era mijlocul lunii martie, dar iarna încă stăpânea munții cu o mână de fier. Nicolae Mocanu, un vânător încercat, care știa fiecare potecă din aci munți, a ajuns la vechea lui cabană de vânătoare, o căsuță din bârne groase, ridicată într-o poiană izolată, departe de orice sat. Când s-a apropiat de ușă, a simțit că ceva nu e în regulă. Înăuntru, pe podeaua rece de scândură, zăcea ceva ce părea mai degrabă o nălucă decât un om. Nicolae, om care văzuse multe la viața lui, a făcut un pas înapoi și și-a făcut cruce. Arăta ca un schelet îmbrăcat în zdrențe murdare. Picioarele erau umflate de parcă ar fi fost butuci, pline de răni deschise de la degerături, iar fața era o mască de durere. Doar ochii mai trăiau în acel trup distrus. În ei mai pâlpâia o ultimă scânteie de viață și de rațiune. Era o femeie. Și, prin minune, încă mai respira. Acea femeie era Ana Pârvu. S-a născut în anul 1925, într-un orășel liniștit de lângă Brașov. Era o fată simplă, dintr-o familie de oameni muncitori. Tatăl ei lucra din greu la uzină, iar mama avea grijă de casă și de copii. Ana a fost o fată cu minte, care a terminat școala și a intrat la școala sanitară, visând să ajungă medic și să ajute oamenii. Dar războiul a venit peste ei și a dat totul peste cap. Avea doar 18 ani când a plecat singură, de bunăvoie, pe front, ca asistentă medicală. Timp de 4 ani a văzut iadul pe pământ. Spitale de campanie pline de sânge, soldați răniți care strigau după ajutor, moartea care îi sufla în ceafă în fiecare zi. Când s-a terminat războiul și s-a întors acasă, Ana nu mai era fetița veselă de altădată. În ochii ei se așezase o oboseală grea, o privire pe care o aveau doar cei care au văzut prea multe trupuri neînsăflețite. În anul 1948, viața Anei s-a prăbușit într-o singură clipă. Totul a pornit de la gura lumii. O vecină invidioasă a pârât-o la autorități. Femeia a mințit cu nerușinare, spunând că a auzit-o pe Ana vorbind de rău conducerea partidului și pe tovarășii de la București. Nu a fost nevoie de dovezi. Pe vremea aia, o vorbă aruncată aiurea era de ajuns să te distrugă. A fost acuzată de agitație împotriva regimului. Ancheta a durat 3 luni de zile, un coșmar pe care Ana nu credea că îl va trăi vreodată. O țineau trează cu zilele, nu o lăsau să doarmă, o băteau și urlau la ea să recunoască lucruri pe care nu le făcuse niciodată. O forțau să semneze hârtii mincinoase. Semnează și scadi. Îi striga anchetatorul, lovind cu pumnul în masă. Până la urmă, frântă de oboseală și durere, Ana a semnat. Sentința a căzut ca un trăsnet, 10 ani de muncă silnică în colonie. Într-o toamnă rece și ploioasă, au urcat-o într-un tren de marfă, într-un vagon pentru vite, plin de femei speriate. Prin crăpăturile scândurilor, Ana privea cum trec câmpiile gri și satele sărăcăcioase, știind în sufletul ei că poate nu își va mai vedea niciodată casa părintească. Colonia numărul 47 era la capătul lumii. Erau peste 100 de kilometri până la cel mai apropiat sat locuit. Totul era înconjurat de sârmă ghimpată înaltă,
turnuri de pază cu reflectoare puternice și barăci din lemn prin care vântul șuiera ca prin sită. Femeile erau ținute separat de bărbați, dar viața era la fel de grea pentru toți. Frig care ți intra în oase, foame continuă și o muncă ce putea dobor și un cal, dar rămite un om. Pe Ana au trimis-o la tăiat lemne în pădure. Ziua ei începea cu noaptea în cap. Se trezea înainte să răsară soarele, la ora 5, și muncea până se lăsa întunericul. Trebuia să taie copaci și să târască bușteni grei prin zăpadă, îmbrăcată doar într-o pufoaică subțire care abia ținea de cald. Mâncarea era o bătaie de joc. O ciorbă chioară din varză înghețată și o bucată de pâine neagră și tare ca piatra. Dacă făceai cea mai mică greșeală, te băgau la răcoare, o carceră unde stăteai singur, în frig, până îți pierdeai mințile. În primii 2 ani, Ana a rezistat cum a putut. Faptul că fusese asistentă pe front a ajutat-o enorm. Într-o colonie de muncă e mereu nevoie de cineva care știe să lege o rană, să pună o atelă sau să facă o injecție fără să-i tremure mâna. Până și șefii de la pază mai închideau ochii la câte o greșeală de-a ei, pentru că aveau nevoie de ea când se îmbolnăveau sau când se tăiau la lemne. Deținutele o respectau și o strigau doamna doctor, chiar dacă nu era medic. Dar prin anul 1951, puterile au început să o lase. Munca grea și foamea o măcinau pe interior. Ana ajunsese o umbră, abia dacă mai cântărea 40 de kilograme. Inima începea să-i facă probleme, o înțepa în piept la orice efort, iar capul o durea într-una, zi și noapte. Dar cel mai rău lucru nu era durerea fizică, ci faptul că își pierdea speranța. Cei 10 ani de condamnare păreau o veșnice. Simțea că nu va mai apuca niciodată ziua eliberării. Momentul care a schimbat totul a fost moartea prietenei ei cele mai bune, Veronica Stoica. Veronica fusese profesoară la București, o femeie fină și educată, care ajunsese în colonie din cauza legăturilor cu dușmanii poporului. Soțul ei fusese ridicat de securitate într-o noapte și împușcat, iar ea rămăsese singură pe lume, până au luat-o și pe ea. Ana și Veronica deveniseră ca 2 surori. Se sprijineau una pe alta ca să nu cadă la apel, își împărțeau ultima bucată de pâine uscată și își țineau de cald noaptea, spate în spate. În iarna anului 1953, Veronica s-a îmbolnăvit grav. Ana a încercat tot ce a putut. I-a făcut ceaiuri din ierburi uscate găsite pe sub zăpadă, i-a pus comprese cu apă rece, s-a rugat de comandant să o lase să o ducă la infirmerie. Dar infirmeria era plină odi, iar ordinul era clar. Deținuții politici erau tratați ultimii, dacă mai rămânea loc. Las-o acolo, i-a zis un gardian rânjind. Oricum crapă toți până la urmă. Veronica a murit chinuită, în 3 zile. În ultimele ore de viață, delira de febră. Își striga copiii pe care nu îi mai văzuse de 16 ani, îi chema la ea, crezând că sunt lângă pat. Când Veronica și-a dat ultima suflare în brațele ei, ceva s-a rupt definitiv în sufletul Anei. A înțeles atunci un lucru simplu și graznic. Dacă rămâne aici, nu scapă vie. Avea 2 variante, ori murea de vreo boală, ori nebunea de durere și singurătate. Trebuia să fugă. Trebuia să încerce să evadeze, chiar dacă știa că asta însemna, cel mai probabil, moarte sigură în inima munților. Măcar murea liberă, sub cerul liber, nu între sârmele ghimpate. Ana a început să se pregătească, încet și cu mare grijă. Strângea pe ascuns coși de pâine și le ascundea într-un buzunar cusut pe dinăuntrul pufoaicei. Se ducea pe la bucătărie și se milogea de bucătărese să-i dea coși de cartofi, pe care le usca apoi pe soba din baracă, noaptea, când nu o vedea nimeni. Din cârpe vechi și rupte și-a făcut un fel de obiele groase, ca să-și învelească picioarele peste cioradi. Dar cel mai important, a început să fie atentă la tot ce mișcă. Urmărea pe unde mergeau patrulele, la ce oră se schimba garda, când plecau ofițerii în permisie și, mai ales, pe unde o lua drumul care ducea spre oraș, spre lumea liberă. Ocazia a apărut într-o noapte de februarie. A început un viscol cumplit, o furtună de zăpadă cum rar se vedea. Ziua în amiaza mare nu vedeai la 2 pași în fața ta. Din cauza vremii, paza a fost redusă,
iar deținutele au fost încuiate de vreme în barăci. Dar Ana lucra în acea perioadă la spălătorie, o anexă lipită de gard. Știa că acolo, în peretele din spate, era o scândură putrezită care se mișca. Toată lumea știa de gaura aia, dar nimeni nu se obosise să o bată în cuie. Noaptea, când viscolul s-a mai potolit puțin, dar vântul încă urla, Ana s-a strecurat afară. S-a lipit de peretele spălătoriei și a împins scândura. A ieșit. Zăpada scârțuia sub picioarele ei atât de tare, încât avea impresia că tot lagărul se va trezi din somn. Inima îi bătea să-i spargă pieptul. Dar nu s-a auzit nimic. Reflectoarele din turnuri băteau în altă parte, iar santinela din cel mai apropiat foișor părea că ațipise din cauza frigului. Ana s-a târât pe burtă până la gardul de sârmă ghimpată. A găsit un loc unde pământul era mai lăsat, a ridicat cu grijă sârma de jos și s-a târât pe sub ea, zgâriindu-se pe spate. Când s-a ridicat în picioare de partea cealaltă, nu-i venea să creadă. Era liberă. Primele ore de fugă au trecut parcă într-o clipită, ca un vis frumos din care îți e frică să te trezești. Ana mergea prin pădurea deasă, trăgea în piept aerul rece și tăios de munte și nu-i venea să creadă că e adevărat. Nimeni nu striga după ea, nimeni nu trăgea cu arma, nimeni nu alerga să o prindă. Luna plină lumina printre nori, făcând zăpada să strălucească, iar pădurea era cufundată într-o liniște deplină. Ana își făcuse un plan simplu în minte, trebuia să meargă spre sud. După calculele ei, acolo, cam la vreo 40 de kilometri distanță, trebuia să fie calea ferată. Se gândea că, dacă ține pasul, ajunge acolo în 3 zile. Dar socoteala de acasă nu s-a potrivit cu cea din târg. După prima noapte de mers, bucuria libertății s-a stins repede. Odată cu lumina zilei, a lovit foamea. Cele câteva cozi de pâine pe care le strânsese cu atâta trudă s-au terminat imediat. Picioarele îi se udaseră leoarcă în zăpada mare și începuse să o ia frigul. Cel mai rău a fost când și-a dat seama că s-a rătăcit. În munte, toți brazii seamănă între ei. Oriunde te uitai, vedeai doar trunchiuri negre și zăpadă albă. Soarele stătea ascuns în spatele norilor groși, așa că nu avea cum să se orienteze după el, iar busolă nu avea. Mergea la nimereală, sperând doar să dea peste vreun râu sau vreun drum forestier care să o scoată la lumină. Dar în jur era doar pustiu, zăpadă și ger. În a 3-a zi, inima i-a stat în loc. A auzit lătratul câinilor. Se auzea de departe, adus de vânt, dar era clar. O căutau. Urmăritorii porniseră pe urmele ei. Ana a simțit cum o cuprinde panica. A ieșit repede de pe poteca pe care mergea și a început să o ia prin locuri grele, prin râpeși și desișuri, ca să își piardă urma. A mers toată noaptea aia, fără oprire, doar ca să pună cât mai mult pământ între ea și câini. Lătratul nu s-a mai auzit, dar frica îi intrase în oase. Știa prea bine ce o așteaptă dacă o prind, glonțul. Evadarea se pedepsea scurt și fără discuții. A trecut o săptămână. Ana slăbise atât de tare încât abia își mai târa picioarele. Foamea o transformase într-un animal hăituit. Mânca zăpadă ca să-și potolească setea, rodea coajă de copac și scormonea sub zăpadă după fructe de pădure uscate, rămase de anul trecut. De câteva ori a avut norocul să dea peste niște observatoare de vânătoare vechi și părăsite. Acolo putea să se odihnească câteva ore ferită de vânt. Uneori, dacă avea mare noroc, găsea prin colțuri câte un pumn de grăunțe înghețate sau o bucățică de slănină uitată de vreun vânător, tare ca piatra. Dar astea erau minuni rare. În a 10-a zi, s-a întâmplat nenorocirea. Ana încerca să treacă peste un pârâu înghețat. Gheața părea groasă, dar substratul de zăpadă era o copcă ascunsă, un ochi de apă pe care nu l-a văzut. Gheața a pârâit scurt și s-a rupt sub ea. A căzut în apa rece ca gheața până la brâu. Apa i-a tăiat respirația și i-a udat instantaneu hainele și așa subțiri. A reușit să se târască la mal, gâfâind, dar a știut imediat că ăsta e sfârșitul. Pe gerul ăla năprasnic, hainele ude aveau să se facă scoarță de gheață în câteva minute. Avea nevoie disperată de foc,
dar chibriturile i se terminaseră de o săptămână. Tremura din toate încheieturile și simțea cum viața se scurge din ea. Dar Dumnezeu a ținut cu ea în ziua aia. La vreo 200 de metri de pârâu, printre copaci, a zărit o colibă dărăpânată, un bordei vechi folosit cândva de tăietorii de lemne. Ana s-a târât până la colibă cu ultimele puteri. Era o ruină, cu acoperișul spart și vântul suflând prin crăpături, dar pentru ea era un palat. Înăuntru era dezastru. Bucăți rupte de prelată, scânduri putrezite și ziare vechi îngălbenite de vreme. Dar în mijlocul acelui haos a găsit comoara, o sobă mică de fontă, o țigănească și, cel mai important, o cutie de chibrituri învelită bine într-o cârpă unsă cu ulei, ca să nu tragă umezeală. Cu mâinile înghețate și tremurânde, Ana a reușit să aprindă focul. Flacăra a prins viață, iar căldura a început să se împrăștie în mica încăpere. Și-a scos hainele ude, le-a stors și le-a pus la uscat. A stat în bordeiul acela timp de 3 zile, doar ca să se încălzească și să-și tragă sufletul. Dar chiar și cu focul care duduia în sobă, puterile ei se topeau văzând cu ochii. Ana slăbea pe zi ce trece. Mintea a început să îi joace feste. A început să aibă halucinații. I se părea că vede oameni în jurul ei, că aude voci cunoscute, că simte miros de pâine proaspătă scoasă din cuptor. De câteva ori s-a trezit vorbind cu Veronica, prietena ei moartă. Veronica îi apărea în vis, dar și ziua în amiaza mare, stând lângă ea. Hai, Ano, nu te lăsa, îi spunea Veronica. Mergi mai departe. Trebuie să scadi. Și Ana s-a ridicat și a plecat din nou la drum. Spre sfârșitul celei de-a 3-a săptămâni, abia dacă mai putea să pună un picior în fața celuilalt. Picioarele îi se umflaseră îngrozitor de la degerături, erau vinete și pline de răni. Fiecare pas era un chin, de parcă ar fi călcat pe cioburi de sticlă. Își făcuse un toiag dintr-o creangă și se sprijinea în el, oprindu-se din 10 în 10 metri să se odihnească. De mâncare nu mai găsea nimic. Doar zăpadă și, din când în când, mesteca muguri de brad sau rășină ca să-și păcălească stomacul. Știa că moare. Simțea cum viața se stinge în ea ca o lumânare, dar continua să meargă. Nu se oprea, pentru că știa un singur lucru. Dacă se oprește, îngheață și nu se mai trezește niciodată. La începutul celei de-a 4-a săptămâni, Ana nu mai știa deloc pe unde merge. Se învârtea în cerc, rătăcită complet. Mintea îi se întuneca tot mai des. Cădea în zăpadă, leșina, apoi se trezea tremurând și nu mai știa cum a ajuns acolo sau cât timp a zăcut inconștientă. Halucinațiile erau tot mai puternice. Vedea case cu lumini aprinse, vedea oameni care îi făceau cu mâna, auzea trenul fluierând. Vorbea singură, cu voce tare, cânta cântece pe care le învățase când era copilă, recita poezii pe care le știa de la școală. Apoi a venit a 38-a zi. Ana a căzut și nu s-a mai putut ridica. S-a prăbușit sub un brad bătrân, s-a învelit cum a putut cu resturile din pufoaică și a simțit cum o cuprinde o liniște stranie. Nu-și mai simțea mâinile și picioarele. Respira greu, superficial. Gândurile i-au zburat la mama ei, la casa părintească, la faptul că nimeni nu o să știe niciodată unde a sfârșit. În munte, cine moare iarna dispare de tot. Zăpada acoperă totul, iar fiarele pădurii fac restul. Ana a închis ochii, împăcată cu gândul că totul s-a terminat. Era gata să moară. Și chiar atunci, liniștea pădurii a fost spartă de un zgomot puternic. Poc! Un foc de armă. Aproape. Foarte aproape. Apoi încă unul. Poc! Ana a deschis ochii larg. Oare îi se părea? Oare mintea îi juca iar feste în ultimele clipe? Dar sunetul fusese clar, real. Ecoul încă se auzea printre munți. A vrut să strige ajutor, dar gâtul îi era uscat și strâns, și nu a ieșit decât un horcăit slab. Atunci, cu o ultimă sforțare, a luat bățul de lemn care îi fusese toiag și a început să lovească în trunchiul bradului. Trosc, trosc, trosc. 3 lovituri. Pauză. Trosc, trosc, trosc. 3 lovituri. Era semnalul universal de primejdie.
3 semne scurte. Nicolae Mocanu, vânătorul, era ieșit după cocoș de munte când a auzit zgomotul. Un ciocănit ciudat, ritmic, care se tot repeta. Nu era ciocănitoare și nici vreun copac care scârțuie în vânt. Era făcut de mână de om. S-a luat după sunet, cu pușca pregătită, și a ajuns sub bradul bătrân. Când a văzut ce e acolo, i-a stat inima în loc. Prima dată a crezut că e o grămadă de haine vechi aruncate. S-a apropiat și s-a crucit. Era un om. Era vie, dar abia mai sufla. Nicolae era om de munte, trecuse și el prin război, știa ce înseamnă suferința, frigul și foamea. Dar așa ceva nu mai văzuse în viața lui. Era o femeie și a dat seama după părul lung și încălcit. Hainele de pe ea atârnau zdrențe. Fața îi era neagră de la degerături, buzele crăpate până la sânge, ochii duși în fundul capului. Picioarele îi erau atât de umflate încât bocancii păreau că stau să plesnească pe ele. Dar cel mai cutremurător lucru era privirea ei. Se uita la el cu o speranță disperată, de parcă ar fi văzut pe Dumnezeu. Nicolae nu a stat pe gânduri. A lăsat pușca pe umăr și a ridicat-o în brațe. Era ușoară ca un fulg, nu cred că avea mai mult de 30-40 de chile. Cabana lui era cam la 1 kilometru distanță. Tot drumul până acolo, Nicolae se întreba un singur lucru. De unde a apărut femeia asta? Cum a ajuns aici? Nu era niciun sat pe o rază de 100 de kilometri. Era pustietate totală. Odată ajuns în cabană, vânătorul a așezat-o pe patul de lemn acoperit cu piei de oaie. Focul duduia în sobă, iar căldura începea să dezmorțească aerul. Nicolae i-a dat să bea ceai fierbinte cu lingurița, puțin câte puțin, și a încercat să o hrănească. Femeia nu putea să vorbească, scotea doar niște sunete neclare, ca un animal rănit. Gura îi era încleștată de frig și de spaimă. Nicolae și-a dat seama imediat că femeia are nevoie de doctor, și repede. Dar era o problemă mare. Până în satul Pietrele, cea mai apropiată așezare, avea de mers 2 zile pe schiuri. Dacă pleca după ajutor, o lăsa singură în cabană și, în starea în care era, femeia ar fi murit până se întorcea el. Așa că a luat o decizie grea. A rămas să o îngrijească el, acolo, în creierii munților. Timp de 3 zile, Nicolae a stat la căpătâiul ei zi și noapte. A hrănit-o cu supă caldă, strecurată printre buze. I-a uns rănile de la picioare cu grăsime de urs, un leac vechi, bătrânesc, pe care îl știa de la tatăl lui, și i-a schimbat bandajele făcute din cămăși rupte. În a 4-a zi, femeia a deschis ochii și a fost limpede. S-a uitat la el și a șoptit primul cuvânt, cu o voce răgușită, ca de sticlă spartă. Mulțumesc. După încă o zi, a prins destulă putere cât să îi spună cine e și de unde vine. Când Nicolae a auzit povestea, a rămas mut de uimire. Să reziste 40 de zile în inima munților. Iarna, fără mâncare, fără foc, fără haine groase, așa ceva părea de necrezut. El știa vânători bătrâni și pricepuți care nu ar fi rezistat nici o săptămână în condițiile alea. Dar femeia asta, o mână de om, slăbită de ani de lagăr, reușise. Faptul era clar. Era vie, stătea în fața lui. Când Ana s-a mai întremat puțin și a putut să stea înșezut, Nicolae a pregătit sania. A învelit-o în blănuri groase, a legat-o bine să nu cadă și a pornit spre satul Pietrele. Acolo, a dus-o direct la dispensar, dar a fost precaut. Le-a spus tuturor că a găsit-o rătăcită în pădure, dar nu a suflat o vorbă despre colonie sau evadare. Știa vremurile în care trăiau. Dacă se afla că e fugară, o trimiteau înapoi sau, mai rău, o împușcau pe loc, și pe ea, și pe el că a ajutat-o. La spitalul din sat, medicii și asistențele își făceau cruce. Nu le venea să creadă că un om poate să supraviețuiască cu asemenea degerături și într-un asemenea hal de slăbiciune. Au îngrijit-o timp de 2 luni. Încet, încet, carnea s-a vindecat, iar Ana a început să semene din nou a om. În martie 1954, veștile au început să circule. A murit Stalin. Lumea vorbea pe la colțuri, cu frică,
dar și cu speranță. Apoi, în vară, a venit vestea cea mare. S-a dat un decret de amnistiere. Mulți dintre deținuții politici au fost grațiați. Ana Pârvu a fost și ea, oficial, un om liber. Reabilitată. Rudele au căutat-o, au vrut să o ducă acasă, la Brașov, dar Ana nu s-a mai întors. Ceva o lega acum de locurile acelea, de munții care au vrut să o omoare și, până la urmă, au lăsat-o să trăiască. Și o lega ceva și de omul care o salvase. A rămas acolo, în satul de munte. S-a căsătorit cu Nicolae Mocanu, vânătorul. Au trăit o viață simplă și liniștită, departe de ochii lumii. Ana s-a angajat la dispensarul din sat, unde a lucrat ca asistentă, și a născut 2 copii. Despre evadarea ei, despre cele 40 de zile de coșmar, nu a vorbit cu nimeni, niciodată. Doar soțul ei știa adevărul. Rănile sufletești erau prea proaspete, amintirile prea dureroase. Îi era frică să nu fie crezută mincinoasă sau, mai rău, să nu fie folosită povestea ei în cine știe ce scopuri politice. Așa că a tăcut. Abia după 30 de ani, prin anii 80, un tânăr ziarist pasionat de istorie a aflat de povestea ei pe surse și a venit la ușa lor. Ana a stat mult pe gânduri înainte să accepte să vorbească. Îi era greu să dezgroape morții. Dar, într-un final, a spus, oamenii trebuie să afle. Nu pentru mine, ci pentru cei care nu au mai ajuns acasă. Pentru Veronica și pentru miile de femei ale căror nume au fost șterse de pe fața pământului. Înregistrarea acelui interviu s-a păstrat până în zilele noastre. Pe bandă se aude vocea unei femei în vârstă, o voce blândă și joasă, care povestește lucruri de neimaginat. Povestește cum a mers timp de 40 de zile prin iadul alb. Cum rodea coajă de copac ca să nu moară de foame. Cum vorbea cu prietena ei moartă ca să nu își piardă mințile de tot în liniștea aia apăsătoare a pădurii. Povestește cum tresărea la fiecare zgomot, crezând că au venit după ea să o împuște, dar și cum, în adâncul sufletului, nu a încetat nicio clipă să spere că undeva, în față, o așteaptă viața. Astăzi, acea înregistrare are mai bine de 40 de ani. Ana Mocanu nu mai este printre noi, dar povestea ei a rămas vie. Este povestea celor 40 de zile petrecute la granița subțire dintre viață și moarte, 40 de zile de credință oarbă că omul poate să ducă mult mai mult decât crede, că și în cele mai negre momente poți găsi o cale să mergi înainte. În locul unde Nicolae a găsit-o pe Ana, sub bradul cel bătrân, localnicii au ridicat o cruce simplă de lemn. Este un loc de pelerinaj pentru cei din sat. Pe cruce sunt săpate câteva cuvinte simple, în amintirea celor care nu s-au dat bătuți. Iar la Muzeul de Istorie din orașul de la poalele muntelui, într-o vitrină de sticlă, stă la loc de cinste o haină veche. Este chiar pufoaica Anei, cea cu care a fugit din colonie. E decolorată de soare și ploi, plină de petice, cu urme de sânge vechi și pete de rășină. Ghizii le spun vizitatorilor povestea ei și, de fiecare dată, în sală se face o liniște mormântală. Acea haină nu e doar un obiect vechi, e dovada că spiritul omului e mai tare decât orice zid, decât orice sârmă ghimpată și decât orice ger. Istoria Anei Pârvu ne pune în față niște întrebări la care e greu să răspunzi. Ce îți dă putere să trăiești când nu mai ai nicio speranță? Cum găsești voința să faci încă un pas când totul e împotriva ta? Și, poate cel mai dureros, câte astfel de povești au rămas nespuse? Arhivele coloniilor de muncă sunt pline de dosare pe care scrie scurt, dispărut fără urmă. În spatele fiecărei hârtii e un om, o viață, un destin frânt. Unii au murit cu adevărat, înghițiți de sălbăticie. Alții poate s-au predat. Dar poate că, printre ei, mai sunt și alții care au reușit să treacă munții și au început o viață nouă, cu un nume nou, departe de teroare. Nu vom ști niciodată. Dar povestea Anei ne dă voie să sperăm. Uneori, imposibilul devine posibil. După mulți ani, cercetătorii și pasionații de istorie au încercat să refacă drumul Anei pe hartă, folosind ce a povestit ea și vechile hărți ale coloniei. Au desenat o hartă aproximativă a traseului. Ce au descoperit i-a șocat.
Femeia nu a mers drept. A mers în zigzag, a făcut ocoluri uriașe, s-a învârtit în cerc fără să știe. A parcurs, în total, peste 300 de kilometri prin munți, iarna. Experții au rămas uluiți. Pe unele porțiuni, traseul ei se suprapunea cu potecile lupilor. În alte locuri, a mers kilometri întregi direct prin albia înghețată a râurilor, unde gheața putea ceda oricând. Nici astăzi nu se pot pune de acord cum a reușit o femeie simplă, fără antrenament și fără echipament, să reziste atât de mult timp în condițiile alea extreme. În anul 2010, o echipă de televiziune a vrut să facă un documentar și a încercat să repete o parte din traseul Anei. Au adus experți în supraviețuire, oameni antrenați, îmbrăcați cu haine Gore-Tex de ultimă generație, cu rucsacuri pline de mâncare, stații radio și GPS. Au rezistat fix 10 kilometri. S-au întors la bază, epuizați și bătuți de vânt. Șeful expediției a spus atunci, clătinând din cap: am înțeles un lucru. Aici nu e vorba doar de supraviețuire fizică. E vorba de ceva mai mult, ceva ce știința nu poate să explice în cifre. E vorba de o forță interioară pe care noi, oamenii moderni, poate am uitat-o. Ana Mocanu a murit în pace, în anul 1998. Își doarme somnul de veci în cimitirul mic din sat, sub un brad, chiar lângă soțul ei, Nicolae, omul care i-a fost salvare și sprijin o viață întreagă. Pe piatra ei de mormânt e scris simplu: numele și anii între care a trăit. Nimic pompos. Dar toți cei din sat știu adevărul. Acolo odihnește o legendă. Femeia care a trecut prin 40 de zile de iad alb și a rămas om. Și ori de câte ori se întâmplă o nenorocire în munți, când cineva se rătăcește prin viscol și speranța pare pierdută, bătrânii satului își fac cruce și spun: adu-ți aminte de Ana. Dacă ea a putut, poți și tu. Abonează-te pentru a nu rata noile povești. Pe curând!